Astăzi o să vă spun o poveste de pe vremea când am fost eu naș. S-a întâmplat de ceva timp treaba asta, nu mai țin minte exact pentru că am memoria scurtă, sper să mă înțelegeți. Nu le am eu cu datele și cu... Mai țin minte când ne-am cunoscut și astăzi facem 5 luni de relație, nu. Eu sunt fericit că știu când mi ziua de naștere, în rest să fim sănătoși. Salutare și bine v-am regăsit la un nou clip. Era să uit de intro, mâncați așa. Ce YouTuber vreau eu să fiu, că nu mi-aduc aminte părțile astea foarte importante. Vă dați seama. Astăzi avem încă un clip. Băi, nu neapărat delicat, pentru că am văzut că nu prea haliți voi clipurile astea serioase. Nu tare vă plac. Așa că vreau să vă spun așa o povestioară de acum câțiva ani de zile când am fost eu naș. Și dacă tot am făcut clipul ăsta, am și un giveaway. Fiți atenți ce giveaway, nu ca vă dau ăștia vouă mașini și telefoane și să vedeți ce giveaway vă dau eu. Dar trebuie să răspundeți la o întrebare. Începe cu V, toate femeile o au și o folosesc ca să obțină ceea ce vor. Na, asta e întrebare. Să vedem cine știe. Cei care răspund corect pot să câștige, fiți atenți, pe Fluffy. În caz că nu aveți ce strânge în brațe, m-aș oferi eu, dar 4 neveste și 15 copii, cam greu, înțelegeți. No, revenind la subiect, mă invită prietenul meu ăsta, unul dintre cei mai buni prieteni ai mei, mă invită la botez. Hai, Gabi, la botez, cu cea mai mare plăcere. Bla, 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 bla. Ca să înțelegeți că nu toată lumea s-a născut YouTuber sau vlogger. Și v-am spus, ca să editezi și să bagi culori și nu știu ce, e alt nivel. Eu vreau să rămân la nivelul acesta de amator. Înțelegeți? În fine. Gabi, vreau să vii ca naș. Zic, mă, nebunule, cum vrei să vin eu ca și naș? Dacă eu nu m-am prietenă, eram singur pe vremea aia, singur pe vremea asta. Cred că nu știu ce se întâmplă cu mine. Așa o să mor, stă singur. O, mă, Gabi, mă, cu atâtea fete vorbești. Nu ești în stare să aduci o fată de nașă. În fine, ajung în țară. Era ori lună, ori marți când am ajuns în țară. Pe joi mă întreabă asta, botezul era sâmbătă sau duminică. V-am spus eu cu datele. Mă întreabă asta joi. Cristi zice, mă, ce ai făcut, mă, n-ai rezolvat nimică? Zic, mă, fii atent, vorbesc cu o fată foarte frumoasă. Arată mișto, rău de tot. Zic, mă văd mâine cu ea, o chem pe ea la botez. Bun. La a doua zi vine seara, mă duc cu frate său prin oraș. Ne îmbătăm. Îmi dă asta mesaj. Hai la clubul ăsta de manele, ne vedem acolo în 20 de minute. Da, zic bine. Mă duc cu fratele lui Cristi, intrăm în club. Era barmanul și ospătarul. Și eu cu el. Zic, hai să mergem afară, că dacă nu, te iau pe tine la dans. Zic, nu vezi câtă lume e aici în clubul ăsta. Zic, hai să o așteptăm pe nebuna asta afară. Stăm afară, îmi scrie asta. V-am spus, eu pe fata asta am văzut numai pe Facebook. Îmi scrie fata asta, vezi că o să vin, sunt într-un merțan alb. Zic, bine. Apare merțanul, ca să vedeți că nu tot ce zboară se mănâncă. Și nu tot ce vedeți pe Facebook, divele alea pe care aveți voi impresia că ai, arată așa și în realitate. Înțelegi? Că o mai cunosc eu pe una, s-a mutat acum escortă, înțelegeți? Dar ea se dă, cum să zic, că majoritatea escortelor, iar deviez de la subiect, dar în fine, nu contează, majoritatea escortelor, panaramelor, nu vedeți că pun staturi din alea, mulțumesc lui Dumnezeu pentru ce am și nu știu ce și eu nu cred că Dumnezeu ți-o da ție harul ăsta de a fi panorama, înțelegi? Îmi mulțumești, thanks God. Și, în fine, înțelegeți voi ce vreau să spun. Că și ea era la fel. În realitate, dacă o vedeați, dar pe Facebook mâncați și punea niște poze, oi. În fine, revenind la subiect, așa am pățit și cu hanoracul ăsta sau bluza asta sau ce dracui. Am văzut-o pe net, pe fotomodelul ăla era țais, așa mișto arăta, nu știu ce. Când mi-a venit
Vedeți cum stă pe mine, ca pe un meraș. Și ca să vedeți că m-am vrut să o trimit înapoi, dar are treaba asta, fermoarul ăsta, vedeți? Când am luat-o pe mine, am uitat să-l deschid, ca să îți intre capul. Uitați-vă ce semn mi-a lăsat. Apoi cum să mai trimit înapoi când deja noi doi aveam amintiri? Nu mai trimit, fraților, că dacă o spăl, după o spălare două, cred că intră la apă. Sau intru eu, vedem care rezistă mai mult. Se dă asta jos din mașină. Eu mă uitam. Așteptam să mai iasă cineva. Nu mă așteptam să fie... O ieșit o strâmbă mâncață să mor, dacă nu, vă spun sincer, eram rupt de beat. Rupt de beat, dar tot o vedeam. Tot o vedeam cum arată. Mă uitam așa prin spate, prin față, bă, zic, poate asta e prietena sa. Dar nu mai era nimeni în mașină. Și la un moment dat zice asta, ceao, a ce faci? Tot așa, zic, tu ești tu. Zice, da, ia ce, nu mă recunoști? Zic că tu așa ți-ai editat pozele să mor, dacă nu, zic că-ți rup de beat. Zic, dar tă nu te văd bine. A la ce te referi? Zic, cum la ce mă referi tu? Zic, scoate telefonul și uite la pozele de pe Facebook și cum arăți tu în realitate. Zic că nu mă dau acum ceva fotomodel, dar tot așa să ne mințim pe față. No. Că nu pot să nu pot să vorbesc cum vorbea ea. În fine, am stat, am vorbit ce am vorbit cu ea. Zic, tu nu te supăra, zic, oricât de beaz aș fi, nu te ajunge acasă. Că a doua zi, că m-aș trezi lângă tine să mor, dacă nu, aș face infart direct. Vorbesc, nu vorbesc cu asta, pac, la un moment dat apare Cristi. Eu v-am spus, el mă suna într-una, eu nu-i răspundeam la telefon. Zice, ce faci, mă? Zic, nu vezi, vorbesc cu fata asta. Cu cine, mă? Cu strâmba asta. Ce nu vezi că se uite cu 3 ochi la tine? Asta când a auzit, eu am început și ne-am încetat acolo eu cu Cristi, știi? Dar el în același timp făcea mișto și de asta. Cum mă tăcetam eu cu Cristi, la un moment dat o văd pe asta în taxi, pac, viteză. Asta e o învățătură de minte, să nu, când mai vorbesc cu cineva pe Facebook, mâncați așa, înainte să mă văd, îi zic, tu, dă camera. Am mai pățit treaba asta cu încă o nebună, asta e alt subiect, nu știu dacă să vi-l fac acum, cum am îndrăgostit eu pe net. Că se mai întâmplă treburi din astea și la oameni mari. Bine, nu vreau să mă lungesc, că deja văd că e 8 minute clipul. Se apropia botezul, mâncați așa. Pe oriunde mergeam, ne spunea lumea. Întrebam, vă dați seama. Băi, neapărat trebuie să fie nașul la botez. Dacă nu mai e nașul, nu se poate. Ai. Păi, dacă nașa îi la botez și nu-i nașul, nu e nicio problemă. Dar fără nașă nu se poate face botezul. No. Cu asta nu mai știam ce să facem. Una alta îmi zicea, nu pot să vin, nu știu ce, că vrăjel. Stă asta, se gândește ce... Ți-am găsit nașă, Gabi. Ce nașă, mă? Maica sa lui Patrick. Pe cine, mă? Pe maica sa lui Patrick. Zic, mă, dar tu ești nebun la cap. A femeia are peste 50 de ani, mă. Zic, eu înțeleg că n-arăt bine, mă, dar hăpt așa, chiar în halul ăsta, o babă. Zic, tu babă vrei să pui de nașă, mă, în casă și tu chiar vrei să am amintiri din astea să mă răsculească toată viața mea. Dar noi când facem poze acolo la biserică, nașul cu nașa, ce o să zică lumea? Să fiu ca și aia, Oana Lis și cu celălaltul. Nu știu cum dracul cheamă pe moș. Așa vrei să fiu și eu, mă, nebunule. Păi, Gabi, am de voie, de nevoie, zic, du-te, n-amarul meu, zic, știi ce? Ia-o pe ea de nașă și eu mă duc ca și invitat, nu am în casă. Că cum să mă bag eu cu asta, să o iau eu pe baba asta de mână? Zic, așa arătăm ca mama și fiul. Zic, tu ești de lău la cap. M-am nervat, zic că trebuie, zic, fii atent. Hai să ne ducem la biserică. Eu mă duc de naș. Ce o să facă preotul? O să anuleze botezul? Nu o să mai dea cu apă de aia sfințită la mine în cap sau ce o să facă? Dacă nu este nașă. Nu este nașă, nu este. O fugit, s-o dus cu altul, dracu. Ce să facem acum? Ajungem la biserică. Băi,
Noi atât de stresați am fost și de îngrijorați, apoi popa nici nu a zis nimic. Numai ăla care era lângă popă, nu știu ce e ăla, ăla a întrebat, dar Nașa unde? Nașa zic s-a pierdut în mulțime. A început să râdă și ăla, ce nu, nicio problemă. Păi, preotul ce e el curios? Ăla e acolo să-și facă treaba, să-și ia ciubucul, la revedere drum bun. Înțelegeți? Asta e experiența mea când am fost ionaș. O fată zice către mine, am uitat să vă zic răspunsul lui altă fată. Ai, Gabi, trebuia să mă anunț înainte cu 2 săptămâni. Pot să-mi fac și eu unghiile, coafura, nu știu ce. Zic tu, dar tu ești nebună la cap. Zic tu, 2 săptămâni trebuie să-ți faci tu coafura și unghiile, dar ce, 2 săptămâni o să dormi așa cu capul a plecat să nu-ți atingi coafura? Sau să stai cu mâinile așa sus deasupra, știi cum te duci la spital de-ți rup piciorul și te pune așa în gips. Zic, așa o să dormi. Ca o stafie. Ce 2 săptămâni îți trebuie tu? Tu te fă-ți freza cum trebuie. Era fată frumoasă, nu, asta e adevărul. Zic, fă-ți freza și asta și hai la botez dacă vrei să vii. Dacă nu, da, adevărul e că mai bine a fost așa. De ce să pun pe una nașă cu care eu nu mai am nicio tangență? După aia, săracul copil, după aia finul meu o să-și caute nașa prin lume. Să mă duc și eu la... O să inventăm ceva emisiune, caut nașa. Ce treaba? Așa mai bine am fost eu naș. Și v-am spus, experiența asta cu Facebook-ul, nu vă riscați. Dacă vă riscați, cereți camera înainte. Că v-am spus, am mai dat eu de altă nebună, dar ăla e un clip separat. Că dacă mă bag în subiect, fac chiar 10 minute de clip. Și așa deja 12 minute din câte văd. Da, ce să vă doresc, nu uitați, poate răspundeți corect. Dacă nu vă place ursulețul, fiți atenți că am și căciula asta. Dacă vreți să... E de firmă. Uitați, Gucci, Armani, Prada, Louis și Luiza. Tot ce vreți să avem. Numai să răspundeți corect. Vă doresc o zi frumoasă. Numai bine la toată lumea. Dacă m-am bâlbit sau ce am făcut, asta este, fraților. Că eu nu sunt perfect, nici voi nu sunteți perfecți. Dacă vreți să mai fac clipuri din astea așa mai puțin serioase, lăsați-mi un mesaj. Dați acolo un like. Aduceți câțiva prieteni aici pe canal, să ne mai adunăm puțin. Și cam atât. Altceva, ce pot să vă mai spun? La revedere, drum bun. Așa, la sfârșit m-am bâlbâit, ca să vedeți. Dar bine, hai că vă salut. O zi bună.